vrei, mă? Riverdale. Stai că Cine să mă uită la Riverdale? Să mor. Riverdale, ce basic ești, Pe vai. bune. Un impostor. Iar e un impostor. Nu, dar gen știu că a fost ceva scandal pe TikTok sau ceva de genul. Da, Ce da. scandal? N-am văzut. Auzi chestia aia cu tipa aia care zicea că te uiți la anime-uri, iac, știi? Și după Da, au da, reputat urât. tu te uiți la Riverdale, e deșteaptă. Da, mă, da, am văzut și eu. I-am dat like. Mi-a plăcut. Hai! Mai băiatul. For so long. Care ești Ia te rog să nu mă mori. You're too shy to say. Care ești impostor să nu fii gay de data asta. Că zic asta mă refer la pedală. Ema, Da, te băi, rog să pedală. nu Tu ești bun, fii Angel. tu, te rog să nu fii tu, Ema. N-am cum să mai fiu dracu de două ori. Stai liniștită că sunt și eu aici Minte. și vedeam dacă te omorăm. Cine e în electrical ai Belly Cucu? Ba, nu. Păi, Eram Suntem noi. dracu trei. suntem destui. Eu te rog eu să nu mă mori. Eu nu sunt. Iuliu, dacă omor pe cineva în fața mea, eu nu te torn. Oh, Asta zic. mersi. Da, nu mă omor, te rog eu frumos. Nu sunt impostor. Bă, Hai că nu ești. Ok. N-am picat deloc până acum. Nici eu. Care tot stingi, mă, lumina? Bă, dă-te dracu, dă-te ăsta sabotaj, nu știi. Pedală, ăsta tu ești, frate, că tu ești vagabond. Fine. Vezi, îmi dau seama. Mamă, lega ai firele greșit. Acum ar fi fost la CES, ca 3 m-ar fi dat afară. Până dar la ghiaziu te făceau direct. A, Pedala, lasă-mă în pace, nu mai vine după mine, lasă-mă. e clar. Dacă îl găsiți pe caturi morți, pedala. Nu, că sunt în viață. Ok, este unul. Am găsit Iuliana, pe tanti Iuliana. Am Iuliana, găsit-o da. în Electrical. De ce ați omorât-o? am o Săracă. bănuială. Care? Catere Ionus. Păi Iulia, atunci cine e? Nu sunt eu. Bă, da, Puteți să mă am și votați, eu dar nu sunt până eu. cu Iulia. Stai frate, bărbăi, stai. Iulia, Eu sunt la reactor, eu reparam reactorul. Puteți să mă votați dacă Făceam vrei. task. Dar te reg, dar de ce mă Păi, barați cu degetul? Că vă uitați cu fix când eram lângă tine, că ăsta ar bola. Stai. Bons. Ce Oh. tax ai avut tu la reactor? Cred că e reactorul ăla, frate, în partea nord-vestică, ăla sus de tot. Da, știu, Dar aia, nu știu dar ce ce tax tax l-a ai făcut avut? el. Dar nu știu, că uitai, era ceva de... Nu, era de aliniat ceva, frate. Trebuia să sintezi cu ceva sau să oare aliniezi stai ceva, nu cum mai... eu bate cu ea Era sau reactor. reactorul meu de sus? Nu știu ce era, navigație, reactor, nu știu, că n-am putea să citesc. Era ceva cu Dar era butoane sau era cu un 2, 3, camera 4? nord-vestică. Michael Jackson. Care 1, 2. Hai băi, votați. E ceva de genul Oricum. în care poți să apeși și să faci să fie un... Nu, mă, nu, un e corect. ceva de aranj... Nu, e ceva unde trebuie să aliniezi un căcat, un laser, un ceva, sau nu știu ce dracu era. În partea Da, aia, tu ești nord-estică. impostorul. Ești Ăla, da, impostorul. la rachetă. Nu e aia. N-ai cum să fie aia. E reactor. Nu. Nu e reactor, frate, e altceva, du-te dracu. Dar tu de ce mă acuzi? Ia du-te în gâtul mătii, te votez pe Reactor tine. nu este Du-te în gâtul ăsta. mătii. Ce dracu mă zici? ce făcut răznu? Ce m-a votat, ce? Emma? Eu... Ah. Clar, Ema e. Țeap, Ce da, nu Ema, spune Ema. Mara la... Ema. Data Ce viitoare. ți-a zis, Mara? Mi-a răspuns la story și mi-a zis mut și eram... Da, ok. Eu încă mai vorbesc. Atere, hai cu- să stăm după Ema, frate, hai să stăm Bine, după Ema. frate, stați în pulul meu. e Vedeți, bine. poate vă omoară. Aoleu, Emma, asta n-a sunat ok. O omor eu pe ea, doar pentru că it's built different. Ce Pe bune, urât. ești a different breed. Atere, necesită întăriri la Ligă 12. electric. Bă-mi place că acum Hai, vino stau ca- după mine. Unde sunteți? Că vreau și eu să vin. La electrical. Necesită întărire. Da, uite, îmi stinsă Atins becurile, lumina. ajutor, mă omoară. Trecu pe lângă mine, fugi. Uite-o. Era așa Dar n-ați electric. face, frate, lumina asta. Ai. Iulia? Ema, Iuliana? Iulia? Eu eram... eu Oare de ce făceam urlai? lumini- Iulia? Nu, Unde Iulia ai era cu fost? mine. Făceam Stai, lumini. stai. Asta ascult. Iulia. Unde ai fost? Făceam luminile și v-am și zis, bă, chiar nu face Emma? nimeni luminile. E Emma, Emma. uite-te Emma. cum râde. Emma. Păi, pedalul, de ce crezi că urlai? Păi nu mai urla, nu mai spune. Ce are rost să Îți spui spuse, cine e ăsta? Eram cu Iulia, făceam muțele. Da, deci noi doi suntem oarecum safe. Doamne. Emma, de ce m-ai votat pe mine din nou? Ai probleme. Din nou. Câtă ură ai pe mine, Oh, frate, din nou, lasă-mă din în nou pace. Nu mă mai omorâ.
De fapt, nu ai votat. Bă, dar eu nu înțeleg de ce dracu pic impostor, că eu chiar nu vreau să pic impostor. Și că, vai, dar eu nu pică impostor, că eu n-are cum că sunt impostor. Da, da. Baltă, V-a ferit. să Am dai încredere încredere. pe Iuliana, gen mi-a fost Este ca țăre, deci mă jur. Stai că intru în calculator. Dar de ce ai omorât-o pe Iuliana? Păi am prins-o, Băi, crezi că băiatule. eu o iau pe bine la Bogdan, a fost pe ură. Pe ură, aha. Terminasem task-ul și Că am să-i schimb de maro. Rasist-o. Îl văzut mai bulangiu, mă. Da, să mor, am Hai zis să- ăsta, comentează cam mult. Zis-o, da! E să fiu al dracu cu plămunul lui bunica mea, de nu te bate, te rup, frate. Te las. Băi, voi vă de dați acum seama că încolo am stăm răs doar silențios după Nima. 2 minute. Iuliana, de acum stau numai cu tine ca să nu te mai omoare lumea. Ok, și eu cu tine. Gata. Uite, vezi, sunt îmbrăcată în Pedală, brânză. dacă pici impostor, dacă picați vreun impostor pedală ca trebuie, vă rog să omorâți pe el prima dată. Și eu vă rog la Mă omorâți pe fel. mine nici nu Se rezolvă, boss. mă și predau. Și eu am o bolă pe ea acum. Da, bravo. Și eu am o boală pe ea. Auzi. E ok. Hai să-l linșăm. Haideți. Hai. Eu bahomez să mă... Deci dacă văd pe Îl linșăm ca pe cineva... vrăjitoarele la Salem. Aoleu, dacă văd Ah, pe cineva pula. care omoară pe Care Emma, nu o tot să caz, zic mă, cine e. impostor și eu niciodată. În 5 meciuri niciodată. Bă, Iulie, Tu Bune, nici acum. Hai, Iuliana. Vai de cap. Bune, ești emo, ia vine ceva. Și dacă nu mă credeți, am Unde dat fugi Shema? filmare. Bă, da, chiar. Pe mine, dacă Ce? nu credeți, vă dau filmarea. Dă-te, Deja cu cât mai acoperă. Bă, mă blocai. Aoleu, sunt Ia singură uite, aici. bă. Mă blocai. Care închideți mă ușa. Care nu plătești curentul la ușă, așa. Ia auzi, eu, rector, hai la rector. Bă, veniți la rector, după dracu. Ce fugiți toți în electrical? Nu pot, că eu sunt departe. A, nu pot, mă duc la reactor singur să-l fac, da, bravo. E, bă, du-te jos, dracu, și repară ploaie jos, nu ne vin cu urmă. A, stai că erau deja. Ce copil jigos. Eu, tu, vezi ce negricioasă ești. Săraca. Rasistul. L-am prins. Pe bune, ia ca bă. Auzi, Balta? A, Ia zi, Oh. eu Tu zici de bână, mă. negricioși, că și Bălă mă, Ce ca- direct. zi. da, tăciune dacă e. Hai că te mai decolorată țără, dar e... Ca Michael Te Jackson. vopsim în alb, lasă, nu contează. Bă, Dai cu spray pe da. e drept când l-am cunoscut noi, era mai negru. Eram galben, frate, ce dracu, nu eram negru. Când te-am cunoscut, Am erai uitat și o negru. poze. Practic era un fel negru spre galben. Acum s-a înverzit Oh, tot. cine omor pe asta? Nu știu, când apucai. Care-i vertele? Care... Iuliano, ce dracu faci? Nu, tocmai intrasem în electrical și am văzut că erau ușile închise. Și de ce nu raportași? Ixas. Iuliana n-are cum să fie, vă zic eu. Ce-ai Deci făcut? Nu are cum să fie. Băi, Ema, ce-ai făcut? Păi, intrai pe lângă ea, Am Stai intrat pe lângă. la Stai cu eu Iulia. eram la security, să Eu mori. tot Emma cred că e. Și eu la fel. intrai Hai să votăm. cu Iuliana. Pauză, stați așa. Eu intrai cu Iuliana și nu dădu report la cadavru, trecut pe lângă el și se duce spre Pentru ven. că nu Ei, am se mai văzut că întâmplă. după asta făceam, îl căutam. Am intrat Hai să odată o cu omorâm tine. pe Emma oricum. Căutai pe Iisus și pe Sfântul Duh. Nu sunt eu. Papa, Iuliana, mi-a vorbit bine să te cunosc. Ia. După ce dracu te uitai? După Sfântul Duh, de ce nu raportași ca Vedeți, da? mă, v-am zis că nu e ea. Am berit. Să nu ies. Am intrat odată cu E tine în Emma, electrical. iar e Emma. Să mor tu, De ce Iulia. nu raportași? Lasă-mă. De ce n-ai fi raportat? Iar e Ema Balta. Urât. Mie mi-e frică că e Clar, Iulia fugiți, și nu stați proteja departe de pe Iuliana tot timpul ăsta. Ia, ce... Mergeți-vă de lângă tata Nelson. Bă, fuge, vine pe mine, fugiți dracu. Mă trec. Păi să mori, Stai eu cu stau tine, în dracu. security, că mă enerva să mor eu. Bine, stai. Balta, Stau stai mă, că eu am Simon să Tezul. spună băia draci, să mor. Stau și te acopăr ca trei, nu-i problemă. Nu. Deci, bă, Afi și Danino. Iar ați închis ușile. Tata Nelson la orizont, Balta. Hai să mergem undeva. Ai task? V-am zis. Băi, Balta! Ca trei, deci nu fusei bulangiu. Vezi? Nu mori pe nimeni, fusei pacifist. ce dracu